vedeți, am avansat puțin înainte să fac primul meu videoclip cu Fizz. Așa că hai să vedem ce putem să mai avansăm și azi. Hai să vedem. Ce-am pus eu? Unde mi-e Adventure Glider-ul? Stați puțin. Adventure Glider-ul... Unde e? Nu-l găsesc. Stați puțin. Cred că mi s-a buguit puțin. Adventure... Dar unde mi-e Glider-ul? Uite-l. Scuzați-mă că nu l-am văzut să-mi put. Am probleme cu ochii puțin. Și să... rog să nu sperați că am puțin lag, că am multe jocuri pe tabletă care le-am încercat și din asta am așa lag. Așa că să nu vi supărați, vă rog. Ce Haide. Stai că iau pici. Mergi. Haide. Stai că iau pici. Poate merge așa. Să sar. Haide. Oh, great. Hammerhead Shark. Mi se pare o pierdere de timp acum. Haide. Nu prea merge. Stați puțin. Nu merge. Stați. Cred că am alte idee. Așa. Hai să vedem dacă merge. Te rog, mergi. Sar mereu pe lângă. Și hai, te rog. Bine. Dar de data asta. Aici nu am ce să fac. Asta va trebui să urc. Cât de mult pot eu pici. Din cauza că... Stau. Mergi odată. Nu prea merge săritul. Din păcate. Merge. Sărăm de aici. Sper. Vreau să zic că sperăm la ce mai bun, dar lasă. Și în cazuri. Astăzi vreau neapărat să ajung la acolo, Black End Zone. Litro, mergi. Când n-am dus cândva? Să facem noapte. Adventure Glider-ul. Sperăm, haide, te rog. Trebuie să vedem aici.
5 magma leviathan și un crowed anglerfish. Hai să vedem ce noroc avem. Am prins pești. Ai, ce lag am. Stai că... Stai așa. Hai să-l echipez. Hai să vedem ce noroc am. Se pare... Așa vă anunț, astăzi poate mai fac un videoclip în care voi da cu Sandial totemuri și voi încerca să fac Megalodon, Ancient Megalodon și un Phantom Megalodon. Tot astăzi sau mâine, nu știu. Dar sperăm. O să-mi fac și un canal de TikTok să postez și o chestie așa despre fisc. Sperăm să prindem și ceva medical, legendar, exotic. Să vedem. E bine, e bine, e bine, că dau 4000 XP cu Clever și cu Double XP. Full Near Terrapin Island. Și în acel videoclip în care am zis că vom prinde Megalodon, Ancient Megalodon și Phantom Megalodon, vom prinde și câțiva Krakeni, orci, sperăm. Nu știm, dar sperăm la cel mai mult la Megalodon. Și poate câțiva cristalezi sperăm asta. Asta mi-aș dori eu și o scilă, dacă putem. Ceva legendar. Sunt 1300, 800, 1300. Au prins ceva gris, hamușarcul. Bravo. Măcar îmi dă 13.800 pește legendar, la ce peștele mythical îmi dă 16.000. Nu știu. Pe contul de TikTok vom posta de undițe și alte chestii mai, cum să faceți exploruri și mai multe. Ceva legendar. Dacă 13.800 XP, sperăm. E bine, 13.500. E bine.
vedem câțiva pești și după aia închidem videoclipul, că vom face un clip nou și va dura puțin mai mult. Aici am 3 licuri și sunt de toate ori. Sperăm la cel mai bun. Oricum. Să vedem un singur pește și pe aia închidem că vrem un videoclip nou. Hai să vedem. Ultimul pește. N-a fost ceva. Și a devenit următoarea. Și sper că v-a plăcut acest videoclip. Voi face mai multe azi. Încă unul. Și ne vedem data viitoare. Și pa, și pa.